Eu trebuie să-mi fac behind the scene aici. Dar de fapt, da? Asta e importantă, ca și eu oamenii. Așa e. Îi dau să dea puțin bani. Chia! Bratul e mai bun ca George. Nataș, mă! 3. Golfe, lasă trapa. Golf 3 GTI. Gata. Nu mai, că se strică mașina, băi. Bratule, haide-mă ușor așa. Hai. Publicitate. Nu uita, dacă vrei să-ți achiziționezi o mașină second hand, intră pe site-ul www.carvertical.com să afli toate detaliile din istoricul mașinii, care există. Nu toate mașinile sunt garantate să aibă istoric, dar poți face asta pentru a avea siguranța că știi ce cumperi. Bine ați venit la un nou episod Techstar Autocross Challenge. De această dată, bineînțeles, cu un nou invitat, dar n-am să îl chem lângă mine până nu le mulțumesc partenerilor, fără de care n-am putea să facem această competiție și sperăm ca de la an la an să crească și probele să fie din ce în ce mai grele și invitații din ce în ce mai mulți. Așa că încep prin a mulțumi Techstar, OMV, Luca Customs, TCM Tuning și nu în ultimul rând prietenii și partenerii noștri de o viață de la Motul. Când am văzut mașina că vine, am zis, ia uite-i pe ăștia, a uitat ceva George, aia să mă duc repede să-i dau ce s-a întâmplat. Și l-am văzut pe domnul Bratu. Vă rog, veniți în platou, domnul Bratu. Așa a venit și George, plictisit. Tot plictisit și a mers ca un nebun, frate. Să sperăm că supraviețuiesc și după acest episod. E cursă? E cursă. Facem cursă, mergem contratimp. 4 ture cronometrate. Luăm un timp total. Timp total, da. Deci n-avem best lap din cele 4. Luăm un timp total, ai grijă la jaloane, fiecare jalon dărâmat reprezintă câte 5 secunde de penalizare. Deci mai bine intri încet în viraj și ești mai tare decât să faci ca alții care intră tare și aoleu, am greșit, ce fac acum? S-a mai întâmplat. E mai constructiv, mai bine pentru timpul total. Asta este o cagulă. Trebuie să o port? Nu trebuie nimic pe lumea asta, o porți dacă vrei tu. Aici ai libertatea să faci ce vrei, poți să faci ce vrei. Ok. Formatul emisiunii era ca fiecare invitat să vină cu mașina lui de stradă sau mașina lui de zi de zi. Nu le-am spus chestia asta, i-am lăsat așa, să vină ei cu cea în dotare și domnul Bratu a venit aici cu ce puteți uita, cum ar veni. Renault Megane. Frumos. Da. Nu e rău. Păi, nu e rău. Dacă n-ai zis. N-am zis. Păi. Veneai cu balena aia. Balena aia. Care, ești mulțumit? Da, nu, dar știi de ce n-am venit cu E-Class-ul de la Țiriac Auto? De ce? Că dintre E-Class și Megane, Megane-ul era mai curat, că a plouat cu... Ok. Așa e, mă, când ai multe acolo la, știi, sediu, super speed, mașini, ce luăm azi? Băi, păi nu, dar... Megane-urile astea, cu toate... Giurgia era, băi, n-am vorbit cu ăla cu Panamera, trebuia să vezi tu, făi, știi? Adică, Panamera? Panamera toată. Așa e la un nivel, ce să zic? Panamera? Panamera. Deci, poate nu știi, dar o să aveți o Panamera de filmat. Nu. Nu? Nu, eu nu cred. Eu nu cred până nu văd. Bun. Da. Cum e Renault Megane? Ce ți-a plăcut? Prima impresie. Merge 420-430 de kilometri cu un plin de baterie. Okay. Este Megane electric. Electric? Da, de fapt, okay. Ca să fim corecți, că da, aici e emisiune cu mașină, da, nu? Da. Că dacă e o mașină, e cu mașină. Da. Este Renault Megane E-Tech electric. Okay. Și asta este echiparea de bază plus jante. Cât crezi că sunt jantele astea opționale? Ia să vă că tu ești... 1700 de euro. Te-ai uitat, bă, prețul? Nu. 1800 de euro. Mă rog, deci o bază cu niște opționale, 42.000, scăde în rab la 30.000 de euro cu TV, uite, mașină electrică. 30.000 și cu jante mari. Și de-aia ai zis că... Poți să zic ce ai zis? Poți să zici ce vrei tu, zi orice. Deci ai zis că eu am venit cu sărăcie și George a venit cu aia șmecheră. Nu, eu am zis că ați venit cu mașini la fel, tu m-ai contrazis. Dar de fapt, da? Asta e importantă, că așa iau oamenii. Așa e. Îi dau să dea puțin bani. Deci, Bratul e mai bun ca Giurgia. Nataș, mă! Vezi? Bratul e mai bun ca Giurgia, da, așa se face treaba. Când ai cățel, știi cum să te porți cu dânsul.
să-ți prezint mașina noastră din dotare. Este un Golf 3 GTI, 100% original, da, cu suspensie sport, cu anvelope de macadam, da, cu scaune sport. Lasă-l, nu-l băga în seamă, eu nici nu-l aud. Eu nu-l aud, să știi. Hia! Așa e cu hia? Nu, nici cu hia. Nu știe. E alt dialect. Nu știe asta. El știe limba, dar e un dialect greșit. Bun, deci să știi că m-am gândit și nu cred că am condus Golf 3 până acum. Ok. Speram ca prima mea experiență cu Golf 3 să fie una în care să mai fie butoane. Sunt. Că mai, făceai și tu, sunt? Vorba aia, un sunt. TikTok. Ce sunt? Nu mai... Dar poți ce? Să faci un TikTok ce cu Golf fac? De autocross. Bun, avem dacă centuri, să... avem scaune, așa, avem volan. Da. Trepte de viteză, da, pă, tobe. Camera aia filmează camera aia și camera aia din stânga camerele alea alte. Păi camerele se filmează între ele. Nu poate să n-apară și camerele. A, și așa e, e 3D. Trebuie și apare să... ca la site-ul ăla, știi? See this in VR. Ce, ce site? N-am, tu, ai, tu, ai, tu umbli pe dark web Pornhub. Și eu sunt pe Facebook. Adică pe nu Pornhub. Pe Pornhub? Da, VR acum. VR la Pornhub? Da. Mă, bun rău de tot. Bun rău. Zile oamenilor cu fața ta. Zile tu. Pe YouTube, dacă postezi anumite videouri filmate așa cu 3 camere 3D, da, știe Marius, te uiți cu VR. Serios? Și pe YouTube? Pe YouTube, pe YouTube. Da, nu pe Pornhub. Era bun și Pornhub. Bun, hai să te băgăm în mașină, să ne echipăm, să-i dăm drumul la curs. Hai. Auzi? Ei. De ce ai pus cârligul ăsta? Dacă rămânem pe drum, să vină să ne tragă frumos. Nu doar la mine. Nu, la toată lumea, la toată lumea, nu e doar la tine, nu. Ești pregătit? Îți ține telefonul dacă vrei. Doamne, ce praf e mașina asta. Aoleu. Este, a? Nu recunoaște fața. Bă, codul. Asta, nu mai știu. Nu mai știi codul. Nu recunoaște fața. Cred că ar trebui acasă să mă culc cu cască de asta pe cap. Știi ce ai zic? Zis? Ia zi, tată. Deci tată pune contactul. Trebuie să dau și priză. Nu, fără. Nu. De la buton, ca să ai senzații. Nu ia. Nu ia. Ce-o fi? Aici? Vezi pe acolo, pe unde e. Asta? Da, bagă degetul acolo tare. Fei de capul. Are servo? Are, bineînțeles. Nu, păi ce crezi, mă, că... Deși ăsta, Golf cât? 3. Golf, lasă trapa. Golf 3 a, GTI? Okay. Da, GTI. Golf 3 GTI, 1900... 93, să zicem. Golf 3 GTI, 1993. De aici deschizi ușa, de aici au închis. Astea geamuri electrice, au mers... Da, merg. Aici ABS și airbag la tine nu merge. Nu merge airbag-ul, e... Poziții, am faza scurtă, ceață, poate facem vreun scurt. Aici semnalizezi, astea ștergătoare, dar n-avem climatizare, nu dau drumul că n-am voie, de givrare. Scrumieră, nu se apasă, se trage. Nu ne trebuie. Gata, nu mai, că se strică mașina, băi. Bratule, haide-mă ușor așa, hai. Aaaa! Ia încet. Mor de cald. Vorbește-mă frumos. Adică poți. Nu, e ok, e ok. Ce faci, mă? Băgă-mă în viteză ca omul. Hai. Unde? Unde-i claxonul? N-avem. Ce? Stânga, dreapta? Stânga. Mergem la recunoaște. Doar una din ele ar putea să fie viitoarea fostă mea prietenă. De ce? De ce doar una? Și nu amândouă. Așa, deci nu plecăm, aici e startul, așa, aici o să luăm startul. Dar acum mergem în tura de recunoaștere, avem două ture de recunoaștere. Aș vrea să le transmit, te respect, asta e cunoscă la nu contează. Aș vrea să le transmit celor care ne urmăresc că este extrem de cald în acest cazan. E hater. Nu, hater. Hey. Mi-am dorit mereu să vin iarna aici și n-am apucat niciodată. Păi, da, iarna e destul de greu că, păi, lasă, că nu prins decât 2-3 zile. Organizăm. Știi că... Organizăm. În momentul în care se dau mașinile, pleacă. Uite, aici e și Georgia, ca să știi. Adică noi suntem mult mai buni. Cu aia la raliuri. Da, Așa? Mai avem un tur. Mai avem un tur. Nu stau bine fetele aici. Nu stau bine? Nu stau bine aici. Pentru dacă vii și știu, în exterior. Dar noi nu venim atât de tare acolo pe virajul ăla. Eu nu. Nu, da. Dar eu știu cine mai vine după, da, mine. Da, e ok. Aici o să fii destul. Aici nu, merge doi. Nu mai dai 3, crede-mă. Ajungi tu cu 2 în limitare, dacă vrei, nu e nicio problemă. Crede-mă. Așa, aici o să venim destul de tare, să știi. Și cana asta poți să ciupești un pic frâna la ea, să reduci și să o treci destul, frate, de cursiv. Dar stai un pic. Aici... Hai, mă, că sunt fel convins că pe Giurgea nu-l batem. Dar un timp,
un timp așa să ne facem de râs. Deci eu am venit să ne vedem. Da. Să ieșim. Apreciez. La iarbă verde. Da, așa e. Să văd exact dacă e grătar aici, că eu stau aici aproape, că mai vin din când în când, când văd păstorii că ești aici. Da. Aici așa, da? Da. Aici trebuie să ai grijă să nu ciupești iarba, că ne ducem acolo. Așa? Dar restul deci, da, am venit. Că, domnule, că întrebări, că astea... Da. Am venit aici, facem curse. Da, curse. Curse, asta, facem curse. Ce curse aici facem noi, frate, în România? Bun. O, dragine. Ce? Ia zi tot. Ești pregătit? Hă? Ai zis ceva? Vreau să vorbesc ceva cum este. Ai zis că... Băi... Vrei să mai deschid? E deschis un pic, da. Ne edisim? Dar nu mai pot să închid. Ai ceva în cutia aia sau e la mișto? Da, trebuie să dai un pic mai în față, smucit, așa, ca să închidem ușile, că nu... Nici chiar. Vezi că a mers? Doar la aia. Mai pot să bagi o fisă. Pleacă așa. Atât. Ai văzut? Pleacă așa. Ia zi, mă, marșarier. În loc de am tăi apăsat. Atât. Fii atent că mă... Lasă frâna de vână. Da, mă, lasă, că nu știi. Faci tu plecare, da, hai. 3, 2, 1, start. Da, hai, ești nebun. Asta e, e ok. Asta e viteza. Nu ne agităm. Miroase a gaz, e păgat? Ai grijă la jaloane, nu-i păgat. Băi, am întrebări, am uitat. A simțit domnul Bratu ostilitate din cauza tatuajelor la vedere? Într-o țară conservatoare și cu o mentalitate urezististă ca România. Am de vreo 15 ani tatuaje și... Ușor aici, da, ușor. Așa, bă, da, numai ușor! Lasă treptele, lasă-o pe a doua, te rog, crede-mă. Așa, e acolo, lasă frâna de mână, că nu lucrăm cu frâna de mână, nu suntem chiar la raliu, să știi. Bun, zi-mi cu tatuajele, ai de 15 ani? Încă mă mai urmăresc ăia pe supermarketuri, știi, vine un paznic, mă trăiesc un paznic lângă mine. Stă. Eu mă uit să iau lucagica mea, tampoane și eu unul lângă mine. Și, și el doar stă, nu zice nimic. Stă și tu, uite, zic, vrei și tu ce vrei. Deci da, există ostilitate, nu mai e ca acum 10 ani. Da. Hai că le-am ratat. Nu mai luat pe iar, bă! De ce n-a reușit până acum să apară să aibă o poză singur pe internet fără Giurgea? Caută mai bine! Ce ar alege? O zi fără mașină sau o zi fără TikTok? O zi fără TikTok! O zi fără TikTok! Extraordinar! Băi, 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 ai grijă cu iarba, băi! Lasă iarba, eu asta spun. Iarba nu e bună, frate. Asta zic, asta zic. Hai că ești bine, tati. Hai că ești bine. Acum terminăm. Tare până la finish. Nu ne oprim. Mulțumim frumos. Eee, bravo, mă. Hai, un tur de răcire. Asta e de răcire, băi. Hai, răcire. Cure, frate, gata. Nu, lasă frâna de mână. Merge, mă. Păi nu ține frâna de mână. E făcută special să nu țină. Ca toată lumea să aibă... Uite, apasă pe butonul de geam de dreapta. Care de geam? Unul care vrei tu. Nu merg astea, mă. Mergem. Așa. Nu, ăla nu merge, dar asta merge. Nu, lasă. Nu, te rog că rămânem cu el deschis. Hai că ne aerisim ușor așa. Poți deschizi ușa dacă vrei. Ai mers bine, mă, să știi. Ai mers frumos. Ai mers curat. Ai mers în așa fel încât eu am stat liniștit aici. Venind în dreapta. Venind de la proprietarul traseului. Eu mă bucur, circuitului. Să știi. Da, mă bucur. Mulțumesc frumos. Eu mă bucur. Mai ai vreo inepție de întrebare? Băi, mai am? M-am enervat la vreo două. Te-ai enervat? Nu ți-a văzut când te-a dat atâia! Da. Mi-e foarte greu să le citesc, mă, frate. Așa, poza. Dacă mergi la restaurant, pui Xiaomi-ul pe masă? Da. Jur? Da. Jur, adică să nu crezi că de la mine. Da, pun Xiaomi-ul pe masă și îl pun întotdeauna cu camerele în sus. Pentru că dacă pui telefonul invers, se uită... Nu. Dacă pui telefonul invers, se mișcă, pentru că are dita mai camera bump. Ok. Dacă nu ar mai putea lucra în domeniul auto, ce job ar alege și ar face cu plăcere? Social media manager. Ok. Nu am întrebare, doar rugăminte să conducă cum a condus Citroen la începutul meseriei. Nu știu cum ai condus Citroen la începutul meseriei, dar oamenii știu. Citroen era, mă? Nu cred că era Citroen. Cred că omul știe povestea din podcast cu ceva, te-ai dus tu, nu știu ce ai făcut tu.
Știi? Cred că la asta se referă, la povestea aia din podcast cu pozele, cu derapajele. Aaaa, Peugeot 307 CC. Ai văzut? Ce face Giurgia? Te întreb un băiat. Giurgia? Da. În clipa asta cred că returnează Renault? Când ne întreb. Meganul? Cred că spală Renault și după aia returnează Meganul de test. Ți-ai îndeplinit visul de a avea mașina de vis? Sunt multe, mai durează. Mai durează, nu? Da. George a zis că la 45 și-a pus, și-a schimbat milestone-ul și a zis că la 45... Cred că are banii cu dobândă de aia la 10 ani. Băi, nu cred că mai e combinație cu banii la, cu dobândă la 10 ani, dar poți să investești în asta criptomonede, cu... acum asalte, acum asalte... Te rog eu frumos, lasă-mă pe mine să muncesc! Te rog eu muncesc! Te rog eu, nu mă lua cu astea și nu vreau să cumpăr NFT din ăla, nu vreau, okay, te rog! Ok, ți-l dau gratis! Nu vreau NFT! Bă, frate, na, lumea se schimbă, viața se schimbă, trebuie să ne adaptăm. Da. Uite, unii sunt influenceri, alții spun că nu sunt. Și așa mai departe, nu știu de ce țin stația asta cu mine degeaba. Dar gata, ne-am liniștit. E voie afară, din, e voie pe stradă cu asta? E matriculată? Da, este matriculată, dar... Iisuse Hristos și Maica Domnului. Da, hai acolo, da. E cald, dar așa ca piloții de curse, bravo, așa, așa se merge. Să vadă fetele astea aici, ia uite cum au venit ăștia, mă, de pe traseu. A, și-o ții de aici, așa, harfe. O ții frumos, înțeleg. Atale, de sus. E data a doua tu și te-ai gândit tu. Da, frate, întoarcem cu totul. Nu seamă, de pe stinii. Mă lase somnul acolo la tine, hai. Auzi, dar zi-mi și mie. TCM, te văd aici. Da. A făcut tuning la asta? Asta e modificată sau e stock? Este stock mașina, doar am pus-o pe dyno să vedem câți cai mai dezvoltă din cei 110 de fabrică și mai dezvoltă vreo 90. Ba da. Da, a avut-o pe aia, am avut-o eu pe asta. Am avut-o pe aia la gât conectată? Da. Ah, ok. E ok. Și cu asta la buzunar. Dar nu mai certa acum. Nu mai certa, adică? Bă, frate, că n-are nicio vină omul. Uite, îmi scot și eu buretele. Frate. Da, a fost o problemă, uite. Ce s-a întâmplat? Nu era conectată? Nu știu. Ce e dracu să se audă, că am mers numai în 6.000 de ture cu tarea asta. Haide, mă, dă-mă voie să te ajut. Gata, ești ok. Ești bine? Dacă știam, veneam cu casca mea, am și o cască. Eu mă bucur că ai, dar tot cu căștile astea mergeam. Aruncă așa. Originalul mi s-a făcut rău. S-a făcut rău? Mai știu eu, oameni care au condus atât de repede încât au vomitat chiar ei. Dar nu aici și nu în situația asta. Cum a fost? Cum ți s-a părut? Frumos. Frumos? Da. Nu mai vrei. Dacă nu mă deranjez cu întrebările alea. Bă, nu e oamenii. A fost, știi cum e, it gets you going, așa începi. Și la încep că așa, m-am speriat când le-am văzut pe fetele alea acolo, că eu, da, oricum și eu veneam tare, tu ai zis nu frâna de mână, nu iarba, nu aia, ele făceau așa. Te-ai fi oprit. Nu e vorba de oprit, dar e periculos, adică motorsportul este periculos. Da, este, dar aici este într-un cadru controlat, da. Mașina este sigură, nu avem ce să pățim. Este, e... Hai, mă, că a mers bine. Păi da, e perfectă pentru vârsta ei, pentru... Pentru circuitul ăsta are 52 de cai, e ideală. 52, a? Da, mă, merge mai tare decât pot ei să conducă, eu vă garantez. Așa este, clar. N-am avut voie să-i dăm a treia, n-am avut voie să-i dăm a patra, nu trage frâna de mână. Da, așa sunt reguli stricte. Stricte, nu. Totul e sub control ca tu să nu scoți vreun timp extraordinar. Adică să nu scoți un timp mai bun ca al meu aici, da. Și de-aia, știi? Facem nu, n-ar fi cazul la mine să scot eu cine știe ce timp, dar eu oricum am venit aici pentru atmosferă. Pentru grătar. Pentru grătar. Pentru mici. Pentru căței. Noi de-aia l-am chemat să-l potolească pe ăsta, știi? Dar nu, se pare că nimeni deci nu poate. Deci vreau să știu cât a fost timpul. 3.59 și George cât a avut. 2 și 10? Cât? Nu pot să zic, cică. N-am voie nu? Să zic. A, la sfârșit? Da, la sfârșit. Și la sfârșit vedem. E cu petrecere cu asta? Facem petrecere, ești nebun, piscină. Da, gala facem campion. Gala campionului, toată lumea la costum, dăm cupițe de alea de librărie, frumos. Da. Ăsta a fost episodul, îi mulțumesc domnului
Giurgia, că și-a care făcut... mai veniți? Care mai veniți? Veniți la scurți. La pantaloni scurți, da, e foarte cald. Da. În mașină se face și mai cald, da. Mai avem și praf pe lângă căldură. Piu-e cineva, a rămas fără baterie, un GoPro, ceva, da. Nu e panică. Vă mulțumesc, vă mulțumim partenerilor. Da, spuneți, domnule. Cred că camera aia nebună, 360, n-a mai mers la un moment dat. Să știi. La un moment dat i-am dat a întâia și a făcut așa. Asta a fost asta episodul. A fost. Vă mulțumim. Share, like și subscribe. Mulțumim partenerilor. Pe unde pui asta? Pe YouTube. Iar mă înjură toată lumea. Hai mă, frate!